Sper că ați petrecut frumos Revelionul. La mine nu știu cum o să fie, pentru că filmez aceste clipuri înainte ca să am materiale pentru următoarele zile. Plus că îmi dau ceva pe acest salaminunat. Vă vorbesc din trecut acum, dar urările sunt valabile oricum. Vreau să vă urez un an nou cât mai fericit, cât mai productiv, cât mai liniștit. Să fim sănătoși cu toții, asta contează cel mai mult și după aceea restul o să vină de la sine. Pregătesc să ies în oraș și zic să deschid un pic camera, să vorbesc cu fetele. E atât de plăcut afară și am văzut și prognoza pe următoarele zile o să fie super, așadar trebuie să mă adun și să filmez foarte, foarte mult, să profit de lumina asta extraordinară. Vreau să fac un vlog în fiecare zi aici pe YouTube, în afară de cele scurte shorts. Și trebuie să-mi iasă treaba asta pe 2023. Vreau să filmez și înainte ca să am materiale, dar să m-am apucat câteva zile înainte de întâi. Și da, sunt planuri mari, v-am spus, pentru anul acesta. Și sper să mă fiți alături în continuare. Sunt super entuziasmată. Nu le voi ține atât de lungi, bineînțeles, pentru că fiind zilnice nu vreau să încalc foarte tare sau să plictisesc pe cineva sau pur și simplu așa, fie că sunt educative, fie că sunt din viața mea, fie că sunt despre cosmetice, modă și tot ce mă interesează pe mine și dacă sunteți aici, mi-ați demonstrat că vă interesează și pe voi. Nu uitați să vă abonați la acest canal, e foarte important să apăsați toate notificările și să stați pe aproape, dar în principiu cred că ora va fi ora 8 seara pentru fiecare vlog. Acum, zilele astea mă odihnesc mai mult pentru că a fost extrem de solicitată la școala de beauty vlogging. N-aș fi crezut că o să fie așa solicitant, dar chiar mi-am dat interesul să iasă cum trebuie și până la urmă zic că a ieșit o treabă foarte bună, chiar dacă nu m-am numărat printre câștigătoare până la urmă. Da, intru în 2023 mult mai conștientă de lucrurile pe care le-am de făcut, de cine sunt. Sunt așa, într-un mod zen, împletit cu foarte, foarte multă dorință de a face lucruri, de a fi productivă, de a inspira și pe ceilalți către o viață cât mai echilibrată, sustenabilă și să fie ok pentru toată lumea, pentru planetă, pentru mediu. Masă am de boze, pentru că tot am fost răcită perioada asta și am buzele foarte, foarte uscate. Ideea e că am fost răcită, acum sunt iar spre terminare, acum vreo 3 săptămâni la fel. Ba trece, ba vine. Folosesc un pic de blush, nu știu unde mi-a oglinda. Mi-am să aminte, a picat după birou pe aici, dar fiind atât de greu și masiv, nu pot singură să-l mut ca să o recuperez. Așadar mă descurc cu aceste oglinzi mici de la paletele de farduri. Dar e ok până la urmă. Blush-ul nu strică niciodată și v-am zis, nu vreau să încalc pentru că vreau să îmi pun pe buze rujul acela pe care tot l-am lăudat în ultima perioadă pe Instagram. Super Stay Vinny Link este Red Hot 25, se potrivește perfect perioada aceasta și rezistă extrem de bine. Îl dau jos doar cu apa micelară bifazică de la Bioderma
și dacă mai vreau să mă bucur de acest produs, trebuie să-l cumpăr pentru că mai e foarte, foarte puțin. Dar aceasta este o combinație extraordinară. Rezistență toată ziua, o culoare vibrantă, plus demachiere ușoară seara. Extraordinar. Deci, efectiv, ajunsesem să nu mai știu cu ce să dau când am încercat să-l dau jos prima oară și pe celălalt. Și era vorba să caut un șpaclu. Dar, din fericire, mi-am adus aminte că există Bioderma. Cam asta o să fiu și cu părul. Nu vreau să-i fac mare lucru. A fost coafat cu vreo 2 zile. Și nu știu dacă mai e necesar ceva și m-am uscat. O să văd. Ideea e că am dus să mă îmbrac. Voi o să vedeți cu ce m-am îmbrăcat în vlogul de mâine. O să vă iau cu mine la cafea. Mă întâlnesc cu prietena care a venit din străinătate. Și suntem așa pe chill. O să meargă și Abdela cu noi. Ne vedem în vlogul de mâine. Să aveți un an fantastic, mândrelor. Vă pupați!